Azi la 4 dimineața mi-a spart casa mascații, mi-a stricat somnul. Dat din pat și întins pe jos, procurorul îmi pune mandatul în fața. Casa mi-a făcut o farză, mi-au ridicat baie. Mi-au găsit nimic, dar tot m-au luat cu ei. Ne-au băgat în camere separate, încercând să ne întoarcă unul împotriva altul. Domnule procuror, sunt nevinovat. Scoate armă și o pune pe masă. Știu eu, toți sunteți nevinovați, dar declarațiile nu mint. Domnule procuror, domnule procuror, oricine poate scrie foaie, asta nu înseamnă că sunt vinovat, domnule procuror. Procuror. Domnule procuror, domnule procuror, oricine poate scrie foaie, asta nu înseamnă că sunt vinovat, domnule procuror. La 4 dimineața mi-a spart casa mascații, mi-a stricat somnul.